Bă, gunoiule, iară mânci, mă, futu-te în gură de gunoi. Bă, gunoiule. Bă, dar nu ți rușine, mă. Mă du-te în temniță să te aresteze. Bă, dar la mătușă te-ai dat chiria, bă, cum mânci, bă, nicu, e o plasă de mâncare și o luat. Stai să vadă mătușă ta. E McDonald's. Să-ai futu-s fața aia de ordinar, mă. Ne pula în secundă. Nii, mă, nici cu mâncă, Vreau să te zic la Dana. Nii, mă, nici cu mâncă. Nii, mă, cu mâncă, mă, nii. Deși doare în pulă de mătușă ta. Ce gunoi, mă. Aia, nii. Nu ce buni sunt cartofii. Aia. Bă, flămândule. Nu ți rușine, Vreau mă. să te zic la nevasta, la Dana ești bro. Da? Să luat țigările, fraie. Nii, ui cum ani pachet plin de țigări. Dai, bă, și la mătușă ta un pachet țigări, bă. Nii, ce gunoi e. Ce bulangiu ești, bă, să mor eu. Sugător de cule. Nii, să-ți iei să mânci de 300 mi ai, dar să-mi dai banii mie nu-mi dai. Ce până am fac sărăcie, criză. Du-te. Bă, vezi că îți dau două picioare în car. Nii, ai față, ui cât mâncă, mă. Futu-te în gură de gună. Vezi că stă bulangi să fute în cursă, nu merg cu el. Du-te cu ăsta că ăsta te și suje până la adresă. Hai, sus atunci. Hai să meargă, mă. Bă, gunoiu!